de la simple linii de cod rulate pe mașini uriașe la lumi virtuale imersive transmise din cloud. Jocurile video au evoluat incredibil în ultimele decenii. Dar ce a făcut această transformare posibilă? Adevărata poveste nu este doar despre jocuri, ci despre suporturile care le-au adus la viață. Haideți să vedem cum au fost concepute și distribuite jocurile video. În anii 50-60, primele jocuri video nu erau ceea ce ne imaginăm astăzi. Nu existau console, computere personale sau chiar ecrane dedicate. Primele experimente precum Tennis for Two rulau pe osciloscoape, iar Space War era programat pe un computer mainframe PDP-1 care ocupa o întreagă cameră, ca într-o garsonieră de la Cluj. În această perioadă, jocurile erau scrise direct în cod binar sau limbaje primitive de programare. Nu existau suporturi fizice pentru stocare, iar fiecare joc trebuia rescris manual de fiecare dată. De la începutul anilor 70, ceva revoluționar se întâmplă. Jocurile ajung în casele oamenilor. Odată cu Magnavox Odyssey și Atari 2600 apare un nou format, casetele ROM. ROM vine de la Read Only Memory sau, cum zicem noi mai exact, casetele cu jocuri. Acestea permiteau schimbarea jocurilor fără a avea nevoie de un computer întreg. În viitorul apropiat, cu acest tip de format, cei de la Nintendo și Sega au prosperat. Uite că și remiază. Dar cum funcționau aceste casete ROM? Jocurile erau programate în assembly, iar datele erau stocate pe chipuri de memorie ROM. Unele carduri aveau inclusiv chipuri suplimentare pentru îmbunătățiri grafice. Cu toate acestea, capacitatea lor era extrem de limitată, doar câteva sute de kilobiți. În anii 80, computerele personale devin mai accesibile, iar odată cu ele apare o metodă nouă de distribuție a jocurilor, casetele audio. ZX Spectrum și Commodore 64 foloseau casete magnetice pentru a încărca jocurile în memorie. Dar exista o problemă. Timpul de încărcare putea ajunge chiar și la 20 de minute. Cu timpul au apărut dischetele care au schimbat și perspectiva jocului. Pe PC-uri și Amiga, acestea permiteau o încărcare mai rapidă și mai mult spațiu de stocare. Cu toate acestea, jocurile mai mari necesitau multiple dischete. Monkey Island 2 avea numai puțin de 11 dischete. În anii 90 aduc o schimbare majoră, apariția CD-ROM-ului. Consola PlayStation și jocurile PC încep să folosească acest nou suport care oferă 700 de MB de spațiu, de sute de ori mai mult decât o casetă ROM. CD-ROM-ul permite grafici mai detaliate, muzică orchestrală și chiar secvențe video preînregistrate. În anii 2000, DVD-ul duce lucrurile și mai departe, oferind 4,7 GB de spațiu, esențial pentru jocurile mai complexe. Pe măsură ce jocurile devin mai mari, stocarea pe discuri optice încep să fie o problemă. Xbox 360 și PlayStation 3 introduc instalarea jocurilor pe hard disk pentru a reduce timpii de încărcare. Între timp, Nintendo revine la casetele ROM, dar de această dată sub formă de carduri SD. Nintendo Switch folosește aceste carduri pentru a oferi viteze de acces mai mari decât discurile Blu-ray. În prezent, jocurile nu mai trebuie nici măcar descărcate. Serviciile de cloud gaming, precum GeForce Now și Xbox Cloud Gaming, permit rularea jocurilor direct de pe servere puternice, transmițând imaginea prin internet. Oare să fie acesta sfârșitul suporturilor fizice? Poate, dar istoria ne-a arătat că evoluția jocurilor video este imprevizibilă. Cine știe ce ne rezervă viitorul? Bineînțeles că au mai fost și alte tipuri de stocare a jocurilor, dar acum chiar nu le enumerăm pe toate. Așadar, de la casete magnetice, la casete ROM, de la dischete CD-uri și Blu-ray până la cloud gaming, fiecare epocă a adus o nouă metodă prin care jocurile au fost create și distribuite. Indiferent de format, o singură constantă rămâne valabilă. Pasiunea pentru jocuri continuă să împingă limitele tehnologiei. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, să te abonezi pentru mai multe povesti fascinante despre lumea gamingului. Eu am fost Silviovi, toate cele bune, pa!